Dacă aș fi vorbit de moartea mea, nu ai fi zis la fel. Cred că nu o să verși o lacrimă la mine. Eu zic să facem o încercare. Eu plec. De tot? La muncă. Și ce te lauzi cu asta? Și cu Leo tot de atunci, vă știți? Că el e mai bătrân. Așa ca tine? Alexias, știi ceva? Nu mai da niciun semn. Nu ți-a dat ție. Lăsați-mă pe mine, vorbesc eu cu ea. A zis acum că nu vrea să vadă pe nimeni. Eu nu sunt nimeni. Poate tu, dragă. Neața. Am mult spus. Era bună până să apară invitați nepoftiți. Credeam că nu mai sunt invitat în casa asta de ceva timp. Da, acum ai rămas doar nepoftită. Mama, cred că ar fi un moment bun să vă împăcați. Constanț își cultivă antipatiile. Nu le uite. Zic, de exemplu, perfect. Hai, dragă, nu-ți mai da atâta importanță. Mi-ai făcut o nepoată, pentru asta te tolerez. Bravo. Mai ales atunci când taci. Sunt încordată pentru că soțul tău m-a jignit. Și mi-a vorbit urât. Și tu-ți dorești ca să scapi de mine. Noi două nu ne-am înțeles niciodată. Din vina cui? Păi și atunci? Nu e mai bine că ești tu aia inteligentă și pleci? Vezi, Alexia? Nimeni nu mă vrea aici. Nu. Sisi? Eniki? Vă rog, chemați un taxi. Te rog. Îmi șterg lacrimile și plec. Nimic nu este mai presus de familie. Anormal. Ce să mă aștept de la una ca tine care și-a aruncat copilul în stradă? De ce faci? Asculți pe la uși? Mă rog, cât mai poți tu să auzi la vârsta ta? Constanț, termină odată cu glumele și spune acum tot. Nu este treaba ta. Avem și noi secrete, da? Nu ai niciun secret când e vorba de fiica mea. Serios, acum e fiica ta? Te-a apucat brusc dragul de ea în dimineața asta? Tu acum, de fapt, ai o altă fiică, că de asta nu te mai interesează de mulți. O să mă ocup eu de ea. Sper că acum să întorci tu lucrurile în favoarea mea. Să-mi iei apărarea. Exclus. Mă rog, n-a prea mers. Alo? Alo? Oui, bonsoir. Chérie, ça va? Ai nebunit? Sunt eu, Leo. Oui, Floricica mea. Oh, mergi la Paris. Da. Superb, Floricel. Floricel are o întrebare pentru Coana Garofiță. Bine, Floricelule, bine. Au revoir și mersi pentru telefon.